Bună dimineața! Mergem să luăm pe George, că după plecăm la mare cu toții. O zi puțin posibil ploioasă, dar nu-i problemă. Îi ducem și lui Georgiana cu ocazia asta o geacă. Nu știu dacă vedeți, dar am o geacă sub mine, pe lângă bagajul din spate. Și geantă de picior și rucsac și bagaj pe coadă. Suntem full. Iubesc intersecția asta. Mamă, ce mă trage drăcia asta de geacă. Doamne, ce milă mi-e și de săracul Adi, că pe lângă bagajul nostru, cum am și eu, are narghila lui Abudi. Hello! Mamă, n-ajung bine cu asta, am stat pe ea până aici, am stat pe ea până aici, eu mai aveam unde să o pun. Unde ne mergem, la OMV sau la Consiliu? Mă, asta n-am înțeles nici eu, dar am înțeles OMV de la Matei și Daria de dimineață. Da, cum îl anunță, nu? Îi dau mesaj și vede la Iulia. Stai să-i dau mesaj acum. Ce fost asta? Mamă, stai să vezi, Caterin, că cine iau ăștia acum. Nu e, frate, îmi pare rău, dar știi cum am fost și cu narghileaua? A plecat Adi cu 3 rucsacuri pe el și de-abia aștept să-l văd ajuns dincolo. Hai să stau acolo cu minte, că n-ai ieșit cu pasageri și cu bagaj. Nu se aude intercomul ăsta când e ce pe autostradă, dar... Bă, vezi că se aude destul de bine. Adică nu știu tu cum mă auzi pe mine, dar te aud destul de bine. Măcar până plecăm să nu ne e așa, știi? Bă, nu cred că plouă deloc. M-am tot uitat pe vreme și arată doar înnorat. One hour later. I-am dat muzica mai tare, dar nu pot să dau mai încet. Bună dimineața, bun, bine v-am găsit. Mergem la mare, suntem aici cu toată lumea. Da, suntem cu Matei, Matthew Matei în intercom, nu știu dacă se aude ceva, dar cel mai probabil nu. Suntem cu Helen, Andreea, cu pisicuța pe intercom și suntem cu un grup destul de mare, eu nu știu câte motoare sunt, frate. 7, 8, 10, 12, câți copii au? Toți copii! Suntem vreo 7 copii, am vreo 7 copii, 6 copii, 7 copii, 8, 9, vreo 11, suntem vreo 9 inși. A trecut un țăran cu Loganul pe lângă noi. Bă, cred că o să ne băgăm pe banda întâi când plecăm de pe loc. Mergi? Merge. Și ați prins roșu. Da. Am trecut de podul de la Fetești și acum am prins o coadă să îmi bat picioare. Vacile! Stai că o să trebuiască să ieșim prin dreapta. Ăștia sunt ei, da.
The next day. Te-a supărat punga? Vedeți că am rămas puțin în urmă. Gata, am trecut. Elena, nu vrei să te ajut să băgăm în spatele George? Că acolo sunt deja 2 oameni și na. Mamă, cât de prost sunt. Și acum unde parcăm? Unde parcăm? Surprise, motherfucker. Unde merge ăștia, mă? Bun, mai și și-a pus casca în cap, stătea așa, se uita în jos. Bă, bune, chiar în halul ăsta, frate? Special. Îmi pare rău că am ambalat, că m-am speriat că venea fix spre mine. Nu, era câinele și venea fix spre mine și am ambalat puțin, tocmai în ideea că pana mea, mă, dar cum a ieșit, frate. The next day. Bă, dar vreau și eu este casa. Da, e prinsă. Eu pun eu la următoarea benzinărie. Ce vrem ăla?
Bocoițe. Iartă-mă. Ești lent, Glumesc, mă, glumesc. Nu, da, trebuie să ne luăm o zi la circuit. Trebuie să ne luăm o zi la circuit. Da! Mamă! Înțelegi că Robert se ținea cu mine în curbe cu 120. Ce ai, mă, deci luase popic al meu un avânt la un moment dat. Băi, deci intram cu Robert în spate în curbe după el cu 120. Băi, nu mai puteam să-l oprim pe popic, că ești nebun, că n-ai tot făcea. Gata, pauza de masă, am terminat, acum am plecat din nou la drum. Aparent trebuie să luăm bacul, habar n-aveam. Aparent e un bac care trebuie să-l luăm. Ne-am trăit niște băieți motocicliști pe drum care se duceau spre Constanța, noi ne ducem înapoi spre București și au spus că pe drumul ăsta se ia bac, că-s două drumuri vechi și ăsta e ăla cu bac. Ne-am dat pe curbele astea cât am mers și de aici am înțeles că începe și drumul mai prost. Și așa era să fac eu nefăcut, am avut baterie să filmez. Intrăm pe curvă puțin mai tare, am reușit să iau curba. Mi-a sărit un cuțac în față. Eu uite, oile! Făcut drum până în ultimii 30 de km, nu? Zic da. Da, ăștia ultimii 30 sunt putul rău. Vreți să mă pun la coadă acolo? Nu, stai liniștită. Au oprit coada pentru noi, ce? Mamă, dar o să-l așteptăm noi să ne ia gaia. E, da. Eu, tu și popic. Dăm bonul. Nu, trebuie să intrăm toți trei. Ok, unul după altul, hai, ca rățuștele cele urâte. Aici vă lăsăm. Până aici v-a fost. Nu mai mergeți cu noi. Le zicem că sunteți teroriști, aveți bombe pe motor. Așa mă pun eu pe motor. Ce cheie, mă? Mai vrei și cheie? Bă, glumețule. Oricum vine în 15 minute următorul. Ce vrei, mă, să fumezi? Hai jos! Dar cum este, bă? Păi jos! Vine în 15 minute. 15 minute? Vrei să stai 15 minute acolo? Hai jos! Hai jos! Lasă-mă pe asta. A few moments later. Dai că mă ziua. Mulțumim toată lumea, e gata de debarcare, da? Mulțumim domnului șofer! Să nu uitați boxa! Hai băieții, că mai avem o oră jumătate până la București. Bă, da, a filmat cineva? Am filmat și cu telefonul și cu GoPro, acum ești filmată încă. Stai liniștită, fă cu mâna că ești pe YouTube. Culge, aproape culge, mai dați puțin, mai dați. Gata, mă, n-am văzut.
Suntem aici la benzinărie, fetele nu mai pot de rece și tovarășul meu Matei, ia uite ce face. Păi se poate mă așa ceva? Pe ce ai făcut mă nene mă, așa se face? Unde ne grăbim? Cu ce? La 3 dimineața. Cu ce e sandwich-ul? Cu șnițel. Ia fă-mi o reclamă la sandwich. Pentru motociclistul din tine. S-a terminat și drumul ăsta lung înapoi în București. Am rămas 2 din 12 sau câți eram, 8? Nu mai știu.